Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Dacă ai intrat pe acest videoclip sau dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Bun, se pare că a început citirea. Și aici avem o decizie privind o supărare în dragoste sau este o decizie privind o lipsă de iubire, o lipsă de afecțiune. Văd pe cineva care consideră că nu este suficient iubit sau nu este suficient apreciat și atunci cartea asta a deciziei apare în acest context. Deci o hotărâre puternică. Da? Cineva vrea să facă dreptate. Da? E ca o perioadă așa pe care o trăiești în care ești ca la judecată. Da? Fiecare își spune părerea și în final se ia o decizie. Pentru tine avem aici o femeie matură. Da? Poate fi o femeie puțin supărată sau o femeie care are o experiență foarte mare de viață, dar este și un moment așa în care te uiți după o pierdere, după ceva care poate nu era plăcut sufletului tău, dar poate ai și o persoană aici mai matură, da, mai înțeleaptă, care îți poate da niște sfaturi bune. Să vedem pentru tine despre ce e vorba. Aici poate să fie cineva din mediul rural sau cineva care are o foarte mare experiență din punct de vedere financiar. Da? Regele de monede vorbește și despre o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, dar și despre un moment așa în care eu simt multă stabilitate, multă hotărâre. Da? În legătură cu o situație în care lucrurile nu erau clare. Da? Luna vorbește despre iluzii, deci este aici o confuzie din punct de vedere emoțional. Parcă nu știai, omul ăsta face ceva pentru mine sau nu face. În situația asta se merită să-mi pun energia sau nu se merită? Mai vreau o carte. Asul de cupe, uite, este o veste bună aici pe care o primești sau pe care ai primit-o deja. E ca și cum ai luat deja o decizie și te-ai împăcat cu o idee, te-ai împăcat cu ceva anume. Mai văd aici și o femeie matură care îți poate face cunoștință cu un bărbat. Totuși văd și multă pasiune. Pentru casa ta este o persoană puțin geloasă sau cineva care vrea să știe multe despre relația ta de cuplu, cineva care vrea să știe lucruri despre partenerul tău, despre sufletul tău, însă văd și o persoană care, da, cu adevărat este puțin geloasă, dintr-un anumit punct de vedere. Da? Hai să vedem despre ce e vorba. Ce e cu gelozia asta? Sau partenerul tău poate să fie gelos. Interesant, a ieșit regina de monede și cu eremitul, o legătură cu zodia Fecioară. Da, aici e cineva care analizează foarte bine o situație. Este o persoană care tace și ascultă, este o persoană blândă, înțeleaptă, dar cineva care este foarte curios sau foarte curioasă. Ce mai văd aici e că ai lângă tine persoane stabile, persoane muncitoare, persoane care, uite, te pot îngriji, pot avea grijă de sufletul tău sau poate tu e nevoie să ai grijă de cineva, să dai un sfat, să fii acolo când e nevoie de tine. Poate unii aveți o discuție aici în casă privind o sumă de bani. În curând mi-a apărut casa. Deci în curând, uite, poate ai o discuție în familie sau ai o discuție cu cineva privind o instituție, privind casa, familia. Poate este cineva care vrea să vină către tine în viitorul apropiat. Ia să vedem noi ce e cu casa asta. Da, 4 de bâte, 10 de monede. Deci parcă e ca o petrecere în casă. Petrecere în casă poate să însemne o zi de naștere, poate să însemne și că îți vine cineva în vizită și stați de vorbă, serviți ceva, râdeți, glumiți, dar poate ai și o realizare frumoasă în familia ta. Unii aici, nu știu, parcă petreceți împreună cu oameni dragi vouă sau aflați o veste bună, o realizare. În viitor, niște mesaje
pe care le primești, niște discuții pe care le ai cu o persoană dragă ție. Hai să vedem ce e cu mesajele astea. Sau poți să primești bani, uite, în viitor. Da? Ia să vedem. Regele de spade. Deci aici sunt niște discuții în viitor privind o planificare. Deci trebuie să planifici ceva. Sau sunt niște discuții pe care le ai cu o persoană care este puțin vicleană sau o persoană care este foarte rece, foarte detașată. Unii puteți avea o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar este clar aici un om, uite, care își face niște planuri, niște strategii, cineva care să știi că își calculează foarte bine cuvintele, foarte bine vorbele. Mai vreau o carte în viitor. Niște discuții aici pe care le ai cu regele ăsta de spade în legătură cu o adunare de oameni sau în legătură cu o familie. Poate regele ăsta de spade are un ideal în minte. Ce nu știi tu e că cineva te dorește, cineva se gândește foarte, foarte intens la tine, o persoană care se simte atrasă de tine, mai poate să fie. Hai să vedem. Ce nu știi tu? Cine e persoana asta care se gândește la tine? Regina de spade, da? O legătură cu o zodie de aer, din nou, Gemeni, Balanță, Vărsător. Până acum văd două cupluri sau două persoane foarte pragmatice. Poate este cineva care este foarte sigur pe el sau pe ea. Pentru bărbați, uite, poate să fie o persoană care vă dorește, cineva care vrea să vă cunoască mai bine. Avem steaua și cu acest cavaler de monede. Deci, ce nu știi tu este că cineva poate a aflat un adevăr sau cineva știe un anumit lucru. Cavalerul de monede totuși vorbește despre ceva stabil, da? Deci e cineva care vrea ceva serios, vrea ceva stabil cu tine. Văd o femeie care și-a clarificat ceva în mintea sa. Să vedem. Ia să vedem acum, da? Ce nu știi tu? Că să nu revenim apoi. O întâlnire. Deci tu nu știi aici că cineva, uite, vrea să se întâlnească cu tine pentru a-ți da niște vești plăcute. Poate să fie o persoană mai rece, mai nonconformistă, este o persoană modernă în același timp, dar și o persoană foarte serioasă. Nu văd să fie o persoană sensibilă, dar asta nu e ceva rău, că avem nevoie și de oameni raționali în jurul nostru și noi câteodată trebuie să fim și raționali, nu doar pe partea spirituală, că v-am mai zis, momentan trăim aici în spațiu fizic, nu suntem pe norișori ca să trăim doar pe acolo. Ia să vedem, a sărit o carte, am dat peste o carte. Ce carte? Ia să văd eu. Ei, ce nu știi tu aici e că cineva vrea să te revadă. Da? Cineva vrea să te revadă. Bun. Și uite, te dorește cineva. Deci pentru bărbați, ia fiți atenți prin jurul vostru, că regina asta de spade e foarte complicat să-ți dai seama că te place. Ea e foarte directă, rece, strictă, la obiect. Poate, uite, dacă ești femeie, cineva își dorește să se întâlnească cu tine, cineva te admiră pentru că ești așa, dar poate este teamă, da? Că regina de spade pare o femeie foarte dură, dar de fapt ea este sinceră, da? E mai ascuțită la limbă, adică ți-o zice pe față, dar măcar e sinceră. Da? Bun, pe neașteptate, avem aici un văduv, da? Poate fi un bărbat care a pierdut ceva la viața lui sau cineva căruia îi pare rău de o pierdere. Poate este cineva din familia ta, poate este un prieten bun, un vecin. Ia să vedem noi ce e cu bărbatul ăsta. Cineva aici care suferă. Un bărbat care suferă. Pajul de bâte, 6 de cupe. Ei, pe neașteptate aici primești o veste bună în legătură cu un copil, în legătură cu un suflet pereche. Poate de asemenea
Uite, să fie o veste bună privind o situație din trecut, pentru că soarele arată multă bucurie și fericire și claritate, mai ales claritate, mai ales claritate. Ia să vedem ce-s cu veștile astea, că-s vești bune. Sunt vești foarte bune, pe neașteptate. Este o veste onorabilă cu mare noroc. Deci pe neașteptate cineva aici ia o hotărâre și vine și îți spune. Este o hotărâre bună. Intrigi între femei. Da. Deci, pe neașteptate, cineva îți dă o veste surpriză care, poate știu eu, agită puțin spiritele. Și ce o să te mire în situația asta este o bucurie neașteptată sau un nou început. O veste total surprinzătoare. Hai să vedem ce e cu vestea asta total surprinzătoare. Multe cărți. E ceva legat de o pasiune. Hai să vedem. Ce o să te mire? Ce cu cartea asta? Ce o să te mire? Uite, a ieșit împărăteasa, deci o legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. Poate o să te mire o veste legată despre un proiect, despre un copil, o femeie cu un copil, un proiect, o sarcină, nu știu, ceva, da? Luna. Deci e ceva legat de o femeie matură, asumată, poate chiar e vorba de o persoană cu o influență mare asupra ta. Dar aici e, știu, poate e mama sau o femeie cu autoritate din viața ta. Pentru că aici avem 5 de bâte și 8 de monede. Deci ce o să te mire este un oarecare conflict, o oarecare luptă aici care apare. Puterea, valetul de monede. Cineva care vrea să afle mai multe sau cineva care te încurajează să lupți pentru ceva. Ia să vedem noi. Încă o carte. Ce o să te mire? Vreau să știu. Că cineva te dorește, ia uzi, și niște piedici. Deci aici poate să fie vorba despre o piedică care apare în dragoste sau este vorba despre cineva care te dorește, doar că are niște piedici sau cineva care trebuie să aleagă ori în stânga, ori în dreapta, da? Să aleagă ori un loc de muncă, ori altul, ori un proiect, ori altul, ori prietenii, ori familia și așa mai departe. Mai luăm o carte. Ce o să te mire? Un bărbat matur, o surpriză. Și bani mulți. Da. Deci aici poate să te mire, nu știu, cineva care vrea să te ajute cu niște bani sau un câștig pe care îl ai. Și avem proces și judecată, cununie, relație. Deci unii dintre voi posibil să rămâneți surprinși de o hotărâre care se ia, fie la muncă, fie legată de un contract sau legată de o relație de cuplu. Da? Da. Să vedem și oracolul ce spune. Niște provocări care au apărut ca prin magie sau care apar ca prin magie, dar parcă e un blestem aici, deci parcă e un coșmar. Nici nu vreau să intru în energiile astea. Doar că eu văd aici foarte multă înțelepciune și foarte multă liniște. Deci ceva se calmează, ceva se liniștește. Pentru că, uite, iubire, o nouă iubire, cineva care acceptă, uite, e cineva stabil financiar. Și este o veste de pace. Deci tu aici reușești să ajungi într-o stare de pace, de liniște. Reușești să ajungi într-o stare extraordinar de bună din punct de vedere emoțional. Uite, avem dorință, atracție, deci parcă ceva se rezolvă ca prin magie. Eu așa simt aici. Hai să luăm și un mesaj, simt eu o ghidare așa puternică, să iau un mesaj din oracolul Zodiac, să vedem mesaj.
A ieșit luna, deci multe emoții, lucruri importante pentru suflet, femeile care au un rol important în viața ta, dar și ceva ce este misterios. Da, e o agitație aici în dragoste, poate este o agitație în zona prietenilor pentru unii, sau este vorba de viitor. Eu văd aici că cineva explorează ceva anume, da? Deci tu vei explora ceva și vei afla niște informații extrem de frumoase. Avem următoarele zodii: Rac, Taur, Pești și Săgetător. Foc, deci cineva parcă își schimbă așa emoțiile de la o clipă la alta. Da? Este o dorință mare de a explora aici, este o dorință mare de a simți profund lucrurile, dar văd eu că în final totuși lucrurile devin pozitive, devin frumoase, devin liniștite. Și asta îmi place. Uite, e Mercur, deci e clar aici niște discuții care au loc și care aduc liniște și pace, care aduc o clarificare într-o situație. Mai ales dacă discutăm de o situație care ține de casă și de familie. Din nou a apărut zodia Rac, care guvernează casa, familia, sufletul, trecutul. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile. Și dacă dorești și tu o analiză pentru sufletelul tău, găsești oricând gratuit pe aplicația de tarot care îmi poartă numele. Ai link în primul comentariu, este disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te invit cu mare drag acolo oricând ai nevoie de o ghidare și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.